În 2016 au fost votați să reprezinte interesele electoratului în Parlament și Senat. Bineînțeles că vorbim despre deputați și senatori. La aproape 2 ani de mandat, politicienii plătiți din bani publici nu au schimbat mai nimic pentru electorat, deși au promis mare acusarea în campania electorală. Timp de 3 minute în fiecare zi analizăm activitatea unui parlamentar. La final decideți dumneavoastră dacă își merită sau nu fotoliul pe care stau comod la fiecare ședință. În ediția de astăzi vom analiza împreună activitatea lui Dragoș Gabriel Zisopol, ales la nivel național pe listele Uniunii Elene din România. Parlamentarul ocupă un fotoliu în Parlament încă din anul 2004, ceea ce înseamnă că se află la al 4-lea mandat de deputat. Este membru al Comisiei pentru Învățământ, Știință, Tineret și Sport. Pe lângă cariera politică, Zisopol este conferențiar la Universitatea Petrol și Gaze din Ploiești. În acest mandat, deputatul Dragoș Zisopol nu a fost foarte activ. Iată ce spun datele oficiale de pe site-ul Camerei Deputaților. 62 de luări de cuvânt, din care 5 declarații politice, 8 luări de cuvânt în biroul permanent, 16 întrebări și interpelări și 33 de propuneri legislative. Durata totală a luărilor de cuvânt este de 1 oră, 24 de minute și o secundă. Dragoș Zisopol a stat departe de scandaluri și intrigi politice. Nu este însă foarte implicat nici în activități extrapolitice care să vizeze comunitatea pe care o reprezintă. Lucruri importante nu știm să fi făcut pentru grecii din România în cei 14 ani de când este deputat. Știm însă că le-a cerut votul în campania electorală din 2016. Și mai știm că organizează Festivalul Elenismului din România în Ploiești. Este proiectul major al Organizației Naționale a Grecilor din România. Este vorba de Uniunea Elene din România, care este singura organizație recunoscută de statul român și membra Consiliului Minorităților Naționale, organizație care este alcătuită din 25 de comunități teritoriale, dintre care sigur și comunitatea elenă din Prahova. Una dintre sarcinile obligatorii ale parlamentarilor este participarea la vot. Reprezentantul grecilor din România a avut 3562 de voturi. Aceasta înseamnă că prezența sa la votul electronic este de 95%. Pentru munca prestată în Parlament, reprezentantul elenilor din România este plătit lunar cu 11.670 de lei. Acum că am văzut cât a muncit deputatul Dragoș Zisopol, să vedem care sunt punctele sale. Prezență ridicată la votul electronic, fără probleme de integritate, fidel partidului din care face parte. Punctele sale slabe sunt următoarele: luări de cuvânt în număr relativ mic, propuneri legislative puține. Pentru activitatea din al 4-lea mandat al său, din decembrie 2016 și până în prezent, îi acordăm nota 6 reprezentantului grecilor din România, Dragoș Gabriel Zisopol.